Hai! Salutare și o să facem un nou vlog. Să aruncăm pietre în fântână. Uite fântână acolo. Da. Și asta să aruncăm niște pietre în fântână. Da. Și începem. Hai! Să vedem care se aude mai tare. Arată petrele. Arată petrele. Să le punem la petrele. Ia uitați aceste două petroaie. Unul este mai mic și unul este mai mare. Hai, Biriță, aruncă pe ăla mai mic. Ăla. Se aude un pic ca un FP3, nu? Da. Ia. Și ăla al mare. Se aude ca o... Deci, efectiv ca niște petarde. Hai să punem tableta undeva pe aici. Ca să facem pe aici. Să punem tableta noi pe aici, așa. Da. E bine acolo? Da, e bine. Ok. Hai să fac și eu niște. Să se vadă acolo. Gata. Deci, prieteni, am găsit acest petrol, este uriaș, este de la oameni de pe drum și ia uitați. Se aude foarte tare. Mai am găsit și eu pe ăsta. Arată Și bine la cameră. Să-l aruncăm. Și ca să nu spuneți, ia uitați acest burete. Ia să văd eu cum merge pe aici. De Lucer Marie. De Lucer Marie, deci buretele merge ca o pană. Ăsta. Tot de la drumuri. What the fuck? Hai, caut să... Prieteni, Și l-am găsit și eu piatra asta și să-l aruncăm, să vedem. S-a auzit ceva. I-am dat într-un bidon. Prieteni, ia uitați acest burete, este în mâna mea. Dă-mă să se vadă pe aici. Acest burete, hai să vedeți cum merge. Stai puțin. Gata, hai. Îl vedeți în mâna mea? Da. Stai mă, așa, da? Ține bine fixat acolo și... Așa, mă ude. Și acest la el. Hai, aruncă-l. 1, 2, 3 și... Se aude ca o... Biriță! Ce? Cu badani, cu babani. Facem această foliu. Cu această folie o să facem. Sau nu știu cum se numește, parchet. Când merge aceasta? Blare. Și o să aruncăm pe asta. Deci are un metru. Fix. Ia uitați, 1 metru. Fix. Foarte. Arată-mă la cameră, nu pot aici. Arată la cameră aici. Și 1, 2, 3 și... What the fuck? Hai,